În acest videoclip vom simplifica 6 fracții algebrice folosind noțiunile învățate în clasa a 7-a și în clasa a 8-a. Soluție. Prima fracție. X la a treia plus 5x la a doua plus 3x plus 15, totul supra x la a treia plus 5x la a doua. Vom lua separat numărătorul și apoi numitor. Descompunem numărătorul grupând termenii 2 câte 2. Observăm că el are 4 termeni și din această cauză alegem să-i grupăm 2 câte 2. La primii 2 factorul comun este x la a doua, ultimii 2 factorul comun este 3. Așadar, dăm factor comun x la a doua pe lângă x plus 5 plus factorul comun 3 pe lângă x plus 5. Am obținut un nou factor comun și anume paranteza x plus 5. Dăm factor comun și obținem x plus 5 totul demulțit cu x la a doua plus 3. Acum ne ducem la numitor. X la a treia plus 5x la a doua. Observăm că putem da factor comun pe x la a doua. Demulțit cum ne rămâne x plus 5. Revenim la fracție. Scriem ce am obținut, x plus 5 pe lângă x la a doua plus 3 supra x la a doua demulțit cu x plus 5. Observăm că putem simplifica această fracție prin factorul x plus 5. Și acum scriem ce am obținut. Ne-a rămas la numărător x la a doua plus 3, iar la numitor doar x la a doua. Și cu aceasta am terminat de simplificat prima fracție. Să simplificăm cea de-a doua fracție. X la a patra plus 2x la a doua, totul supra x la a treia minus 7x la a doua plus 2x minus 14. Procedăm la fel. Luăm mai întâi numărătorul. Îl scriem x la a patra plus 2x la a doua egal. Observăm că putem da factor comun pe x la a doua. Scoatem x la a doua factor comun și obținem în paranteză x la a doua plus 2. Luăm numitorul acum. X la a treia minus 7x la a doua plus 2x minus 14. Din cauza că are 4 termeni, îi putem grupa 2 câte 2 și să dăm factor comun. La primii 2, factorul comun este x la a doua. Ne rămâne x minus 7. Ultimii 2, factorul comun este 2. Scoatem în fața parantezei și obținem x minus 7. Am obținut aceeași paranteză, deci o mai putem da factor comun încă o dată, x minus 7 pe lângă x la a doua plus 2. Scriem din nou fracția, numai că de data aceasta o să scriem ce am obținut. X la a doua demulțit cu x la a doua plus 2, totul supra x minus 7 demulțit cu x la a doua plus 2. Observăm că avem un factor identic și anume x la a doua plus 2 este, îl găsim atât la numărător cât și la numitor. Deci îl putem simplifica. Și vom scrie ce am obținut. Final. X la a doua supra x minus 7. Asta este răspunsul final. Să simplificăm cea de-a treia fracție. Luăm numărătorul x la a patra plus 3x la a treia minus 4x la a doua minus 12x. Observăm că toți cei 4 termeni îl conțin pe x, deci îl putem da factor comun și obținem în paranteză x la a treia plus 3x la a doua minus 4x minus 12. Avem 4 termeni în paranteză, deci îi putem grupa 2 câte 2 și să dăm factor comun. Să nu uităm pe x de la început. X demulțit cu, o să deschidem o paranteză pătrată, dăm factorul comun la primii 2 termeni și anume pe x pătrat și obținem x pătrat demulțit cu x plus 3. La ultimii 2 dăm factor comun atât minus
cât și 4. Minus 4 demulțit cu, ne rămâne x plus 3. Am obținut x plus 3 în ambii termeni ai diferenței, deci putem să dăm factor comun și x plus 3. Să nu uităm pe x. X demulțit cu x plus 3, demulțit cu, ne rămâne x la a doua minus 4. Din cauza că am obținut x la a doua minus 4 și 4 îl putem gândi ca 2 la a doua, înseamnă că aici avem o formulă de calcul prescurtat. X la a doua minus 2 la a doua. A pătrat minus b pătrat este egal cu a minus b demulțit cu a plus b. În cazul nostru, x la a doua minus 4 îl scriem x minus 2 demulțit cu x plus 2. Deci, am obținut x demulțit cu x plus 3 demulțit cu x minus 2 demulțit cu x plus 2. Descompunem acum numitorul. X la a treia plus x la a doua minus 6x. Toți cei trei termeni îl conțin pe x, deci îl putem da factor comun pe x și obținem x demulțit cu x la a doua plus x minus 6. Căutăm să mai descompunem această paranteză. 6 îl putem gândi ca 3 ori 2, pentru că minus 6 îl putem gândi ca 3 ori minus 2. Folosesc 3 și 2 ca să obțin din 3 termeni 4 termeni și să-i pot grupa 2 câte 2 să dau factor comun. Deci, în loc de plus x, noi o să scriem 3x minus 2x. Și o să avem x demulțit cu, paranteză, x la a doua plus 3x minus 2x minus 6. Scriind așa 3x minus 2x, nu am schimbat cu nimic exercițiul de mai sus, că rezultatul este tot plus x. Îi grupăm 2 câte 2 și dăm factor comun. Și o să avem x demulțit cu o paranteză pătrată, la primii 2 dăm factor comun pe x și obținem x pe lângă x plus 3, iar la ultimii 2 îl dăm factor comun pe minus 2 și obținem tot x plus 3. Am obținut aceeași paranteză, deci o putem scoate factor comun. Și avem egal cu x demulțit cu x plus 3 demulțit cu x minus 2. Revenim la fracție, scriem ce am obținut atât la numărător cât și la numitor și acum să simplificăm. Observăm că avem la numitor x și la numărător x, deci ei se simplifică. Avem x plus 3 care se simplifică cu x plus 3 și x plus 2 care se simplifică cu, x minus 2 care se simplifică cu x minus 2. Numitorul a dispărut, asta înseamnă că mi-a rămas ca rezultat doar x plus 2. Cea de-a patra fracție, x la a doua plus 4x plus 4 minus y la a doua, totul supra 5x plus 5y plus 10. Luăm numărătorul. X la a doua plus 4x plus 4 minus y la a doua. Observăm că x la a doua plus 4x plus 4 este o formulă de calcul și o putem scrie x plus 2 totul la a doua. Aici am folosit formula a plus b la a doua este egal cu a la a doua plus 2ab plus b la a doua. Continuăm. Deci, am obținut x plus 2 totul la a doua minus y la a doua. Iarăși observ o formulă de calcul prescurtat. A pătrat minus b pătrat este egal cu a minus b pe lângă a plus b. În cazul nostru, a din formulă este paranteza x plus 2. Haideți să o scriem. X plus 2 minus y, deci este a minus b, demulțit cu x plus 2 plus y, a plus b din formulă. Și cu asta am terminat de descompus numărătorul. Trecem la numitor. 5x plus 5y plus 10. Observăm că putem da factor comun pe 5 și obținem 5 demulțit cu, deschidem paranteză, x plus y plus 2. Revenim la fracție, scriem ce am obținut la numărător și anume x plus 2 minus y demulțit cu x plus 2 plus y
totul supra numitorul 5 demulțit cu x plus y plus 2. Și acum să vedem ce putem simplifica. Se poate simplifica x plus y plus 2 cu x plus y plus 2. Și scriem rezultatul. Este egal cu x plus 2 minus y. Asta ne-a rămas la numărător, totul supra 5. Trecem la a cincea fracție. X la a doua minus y la a doua minus 6y minus 9, totul supra xy minus y la a doua minus 3y. Luăm numărătorul x la a doua minus y la a doua minus 6y minus 9. Observăm că ultimii trei termeni au minus. Haideți să-l scoatem factor comun să vedem ce se întâmplă. X la a doua minus, deschid paranteza, y la a doua plus 6y plus 9. Acești trei termeni sunt de fapt formula a plus b totul la a doua, pentru că am a la a doua plus 2ab plus b la a doua. Deci o restrângem și o să scriem x la a doua minus, în cazul nostru este y plus 3 totul la a doua. Iarăși am obținut o formulă de calcul prescurtat. X la a doua minus paranteză la a doua. Deci o putem folosi. X minus y minus 3. Atenție că aici avem x minus paranteza și din cauza asta am scăzut și y și 3. Totul demulțit cu x plus paranteza, adică x plus y plus 3. Să descompunem și numitorul. xy minus y la a doua minus 3y. Observăm că avem factor comun y, îl scoatem factor comun pe y și obținem y demulțit cu x minus y minus 3. Revenim la fracție, scriem ce am obținut la numărător, scriem ce am obținut la numitor. Deci, fracția inițială este egal cu x minus y minus 3 demulțit cu x plus y plus 3. Totul supra y demulțit cu x minus y minus 3. Observăm că putem simplifica fracția prin x minus y minus 3 și scriem ce am obținut. Deci este egal cu x plus y plus 3 totul supra y. Și ultima fracție, x la a treia plus 3x pătrat plus 3x plus 1, totul supra 3x la a treia plus 6x pătrat plus 3x. Luăm și căutăm să descompunem numărătorul. X la a treia plus 3x pătrat plus 3x plus 1 este egal cu x plus 1 totul la a treia. Ne aducem aminte formula de calcul a plus b totul la a treia. Este a la a treia plus 3a pătrat ori b plus 3a ori b pătrat plus b la a treia. Dacă verificăm x plus 1 totul la a treia, obținem x la a treia plus 3x pătrat ori 1 plus 3x ori 1 la a doua plus 1 la a treia. Deci este exact ceea ce aveam noi în fața aici de descompus în factori primi. X la a treia plus 3x pătrat plus 3x plus 1 este egal cu x plus 1 totul la a treia. Haideți să luăm numitorul. 3x la a treia plus 6x pătrat plus 3x. Observăm că putem da factor comun pe 3, dar și pe x. Deci este egal cu 3x demulțit cu, deschidem paranteza să vedem ce ne rămâne. Ne rămâne x la a doua plus 2x plus 1. Observăm că x la a doua plus 2x plus 1 putem scrie ca x plus 1 totul la a doua. Și cu asta am terminat de descompus numitorul. Revenim la fracție și scriem ceea ce am obținut. Numărătorul x plus 1 totul la a treia, iar la numitor 3x demulțit cu x plus 1 la puterea a doua. Observăm că paranteza x plus 1
O găsim atât la numărător cât și la numitor. La numitor avem x plus 1 la a doua, iar la numărător avem x plus 1 la a treia. Asta înseamnă că pot simplifica x plus 1 la a doua cu x plus 1 la a doua din x plus 1 la a treia. Îmi rămâne o paranteză de x plus 1. Și scriem ce am obținut. Este egal cu, sus ne-a rămas o paranteză x plus 1, adică un factor x plus 1, iar jos 3x. Și cu asta am terminat de simplificat cele 6 fracții. Succes!